Rareș, te mai așteptai să mai fii încă o ediție de Hermes Podcast? Sincer nu, dar îți plăcut surprins că suntem aici pentru a doua ediție. Și o să se termine în momentul în care o să fie chiar bună. Asta e planul deocamdată. Hai să vorbim despre chestii importante, așa e, cel puțin în prima parte, iar în a doua parte vor fi la fel de importante, dar cu un invitat surpriză. Până atunci, Rareș, ai cuvântul. Dacă trecem la chestii mai importante, în primul rând aș vrea să fac cea mai importantă chestie și anume să felicit niște oameni foarte importanți pentru studenții de anul întâi și anume reprezentanților de an, care au fost aleși în data de luni și pe care chiar vreau să-i felicit pentru că s-au alăturat Consiliului Studenților extins al Facultății de Matematică și Informatică și să le urez un cald bun venit în treaba asta cu multă responsabilitate și baftă, desigur. De asemenea, ceva ce cred că e chiar de foarte mare interes pentru studenții de anul întâi este faptul că acum pot să obțină acele carnete și legitimații pe care le doreau atât de mult. Da, e foarte util pentru că foarte mulți au cerut asta și, din fericire, de acum le vor putea obține. Urmează să primească instrucțiuni de la secretariat despre cum le vor putea obține, dar procesul va fi destul de asemănător cu cel al persoanelor din anii mai mari. Pe lângă asta, săptămâna aceasta sunt înscrierile pentru societatea Hermes, așa că noi vă încurajăm să vă înscrieți. Nouă ni s-a părut o idee foarte bună, de-aia și rămas aici. Și pe lângă asta avem un invitat special, respectiv o avem pe Avram Violeta, ex-președinte al societății Hermes și ex-student cancelar al Facultății de Matematică și Informatică. Vio, ne bucurăm că ești acum cu noi aici. Dacă te poți prezenta și celorlalți, pentru că eu și cu Rareș te știm de atâta timp, în ideea în care și la adunările generale am tot ascultat discursurile, cred că le știm de vreo 5-6 ori, dar pentru cei care n-au avut ocazia să te cunoască, dacă poți un pic să te prezinți. Pentru cei care nu mă cunosc și cu care nu o să am ocazia să mă cunosc, din păcate, eu sunt Vio. Am fost student în cadrul Facultății de Matematică și Informatică la specializarea Matematică-Informatică și la Master Baze de Date. Cu ce m-am ocupat de-a lungul anilor de facultate, evident am făcut voluntariat, dacă se vede aici, în cadrul Societății Hermes, la organizația de voluntariat a Facultății de Matematică și Informatică, timp de 5 ani, dintre care 2 ani am fost vicepreședinte pe departamentul de HR și alți 2 ani am fost președinte și m-am mai implicat și în Consiliul Facultății și am fost student cancelar. Și cum e să fii voluntar la Hermes? Eu am auzit că e foarte interesant. Poți să ne spui care au fost câteva, să zicem, experiențe sau calități, skill-uri pe care le-ai deprins cât ai fost la Hermes? Da, pot să zic câteva, pentru că pentru mine cu siguranță sunt mult mai multe decât câteva. Ce pot să zic e că eu nu am făcut voluntariat înainte să intru în societatea Hermes și să intru la facultate. Și nu știam cum e să faci voluntariat. Cred că m-am înscris cumva din greșeală, adică știi, momentul ăla în care vezi un anunț și nu știi exact, dar se mai înscrie, cel puțin un coleg de-al tău care poate știe sau a fost mai atent la anumite prezentări și cumva te influențează și pe tine. Ei bine, ceva de genul am fost și eu, habar nu aveam în ce urmează să mă înscriu. Ei bine, și am mers să văd. Aveam emoții și de toate, pentru că nu am mai avut până acum tangență cu așa ceva. Am aflat despre ce e vorba, mi s-a părut super tare. Mi s-a părut foarte tare faptul că există o comunitate de studenți cu care poți să îți împărtășești durerile, în ghilimele. Acum știm că toți studenții au tot felul de dureri, că e simplu, că e ușor, că e perioada aia, criza vârstei în care ne plângem de orice. Dacă avem teme ne plângem, dacă nu avem teme iarăși ne plângem și așa mai departe. Și atunci mi s-a părut foarte fain că am găsit comunitatea asta în care există alte persoane pe lângă colegii mei de grupă cu care pot să împărtășesc anumite experiențe sau pur și simplu poate pot să mă plâng, pentru că la început când eram speriată cam ăla era sentimentul, să mă plâng. Sau să mai fie alte persoane la fel de disperate ca și mine. Băi, ce drept, eu prima oară, în primele zile de facultate, ăsta a fost și unul dintre motivele pentru care m-a prins Hermesul mai bine, pentru că eram în amfiteatru, mamă, dar de când cu pandemia am uitat cum se cheamă amfiteatru, cum se cheamă ăsta, 6 pe 2 eram, așa,
eram în 6/2, era toată lumea în amfiteatru, că erau primele cursuri și era mai toată lumea. Și cumva, în ciuda faptului că eram atât de mulți și erau atât de mulți oameni pe care nu-i cunoșteam, aveam o senzație că nu sunt prea interesanți, nu știu de ce. Era un aer din ăsta care stătea în sala aia. Și la un moment dat ai intrat tu, aveai tricoul roșu de la Hermes și ai început să ne povestești despre asociația de voluntari. Și deodată am avut senzația asta că, uite bă, cineva e interesat de ceva, știi? Era prin comparație cu 300 de oameni care nu se cunoșteau și parcă nu aveau niciun interes comun. A fost așa o chestie și coloristică, dar și ca idee. A fost foarte bine că ai venit atunci. Cel puțin pe mine m-ai prins. Bine, mă prinsese și cineva de pe hol. Dar nu țin minte cine. A fost un voluntar care m-a prins pe hol la un moment dat și mi-a arătat așa Hermesul și am zis, ok, asta e o chestie pe care o să o fac. Și da, a fost foarte fain. Nice, nu mi-a zis nimeni privind din punctul ăsta de vedere. Și Vio, eu sunt foarte curios că ai făcut atâtea chestii, atât de multe și unii studenți poate se gândesc că, bă, am început facultatea, nu mai am atât de mult timp, am un orar foarte haotic uneori, oare cum aș putea descurca? Tu cum te-ai descurcat făcând atât de multe chestii în comparație cu un student normal? Păi, în primul rând, cred că lucrul ăsta m-a ajutat foarte mult să reușesc să-mi gestionez timpul. Acum, revenind și la prima parte din întrebare, asta a fost scopul meu pentru care am reușit să mă înscriu, pentru că trebuie să existe un motiv la început și ulterior mi-am dat seama că e mai mult decât acel grup de persoane cu care poți împărtăși anumite experiențe, e o zonă în care poți să te dezvolți personal sau să-ți dezvolți anumite laturi pe care nu le poți dezvolta în cadrul facultății. Facultatea te dezvoltă profesional și personal, dar într-o oarecare măsură. Și atunci dezvoltarea personală pentru mine a început să devină foarte importantă, chiar dacă poate în momentul ăla nu realizam foarte mult. Ok, și acum revenind la ce m-ai întrebat tu, Rareș, cum am reușit să îmi care un pic așa legătură? Ei bine, am învățat să fac chestia asta, am învățat să îmi gestionez timpul. Și știi cum e că dacă tu zici că nu te implici în ceva, că nu ai timp și așa mai departe, e bine, nu o să ai niciodată timp, pentru că tu nu o să-ți gestionezi timpul, o să-ți gestionezi timpul tot în așa fel încât să reușești să faci task-urile pe care le ai la facultate sau și câteva în plus. Deci, cumva, niciodată nu o să avem suficient timp să facem ceva, sau cel puțin așa o să ni se pară. Deci n-am avut mereu timp suficient. Nici acum poate nu am timp suficient să fac unele lucruri, dar cu siguranță am învățat să-mi gestionez mult mai bine timpul sau cel puțin să-mi prioritizez unele experiențe sau unele proiecte la care vreau să aplic și în cadrul cărora vreau să mă implic. Și cred că mai important decât pe lângă gestionarea timpului e că am realizat ce e important pentru mine și pe ce parte vreau să mă dezvolt. Și anume că am pus foarte mult accent pe partea asta de dezvoltare personală, de socializare, sunt multe lucruri pe care le poți face și pe care le poți dobândi sau pe care le poți descoperi la tine prin prisma voluntariatului. Acum, în cazul meu au fost anumite lucruri, în cazul altor persoane o să fie alte lucruri, poate nu o să învețe niciodată să-și gestioneze timpul, dar o să învețe altceva care poate pentru ei e mult mai important decât asta. Nu știu, să vorbească în public sau poate nu o să învețe să vorbească în public, dar o să învețe altceva mai util și, fiecare om are altă experiență. Dar overall e dezvoltarea personală. Da, sunt perfect de acord cu asta și cum ai zis că astea sunt lucruri care se învață în timp. Dar acum pentru studenții de anul întâi poate chestia asta nu e așa evidentă, pentru că până la urmă ei vin de la liceu unde cam aveau orarul stabilit, aveau toate chestiile puse pe tavă, cum se zice, și acum au fost aruncați efectiv în mediul ăsta universitar unde orarul e mult mai haotic, au mult mai multe activități pe care le pot face și poate nu-și dau seama că au nevoie de timp ca să se obișnuiască și să învețe chestia asta, așa că hai să le dăm un boost, Vio. Ce sfaturi le-ai dacă să-i ajut să aibă un head start cu chestia asta, cu time management? Sfaturi pe time management? Primul sfat cu care aș porni eu e să nu se panicheze.
Ăsta e momentul în care ne intrăm la facultate și ne maturizăm, da? Nu ne mai zice nimeni ce să facem și ce avem de făcut, că începem să decidem noi și până la urmă toți ne-am dorit să ajungem în punctul ăsta, deci trebuie să ne asumăm. Și atunci ideea e să nu ne panicăm, că există tot timpul o soluție și o rezolvare pentru toate lucrurile și trebuie luate pas cu pas. Acum să povestim concret cum ar trebui să decurgă lucrurile, nu mă consider neapărat în măsură pentru că, din nou, pentru fiecare persoană funcționează altfel. Sau poate este o persoană, cu siguranță sunt mai multe persoane care poate vor descoperi o metodă mult mai bună decât cea pe care am adoptat-o eu. Din nou, revin, cumva experiența e cel mai... Să-ți acorzi ție timp să te obișnuiești cu acest nou stil de viață, poate departe de părinți, departe de casă și să reușești să treci tu prin toate etapele necesare dezvoltării tale, astfel încât să-ți dai tu seama ce e cel mai bine pentru tine. Adică să nu te panichezi dintr-un cuvânt. Cum se panichează toți studenții de anul întâi și cum ne-am panicat și noi și se vor mai panica și ceilalți. Da, asta cred că e foarte important, mai ales acum că e tot online, sincer, cred că au ocazia să învețe asta într-un mediu mult mai controlat, ca să zic așa, pentru că nu mai trebuie să meargă dintr-o parte alta în orașului mai puțin de 10 minute pentru a ajunge la cursuri. Și cred că e o oportunitate foarte bună pentru ei să se obișnuiască și să învețe, să se maturizeze. Vio, îți mulțumim că ai acceptat invitația noastră la podcast ca să ne mai povestești despre tine, mă rog, chestii pe care poate nu le știam încă despre tine. Și mulțumim că ai fost alături de noi toți anii ăștia în asociație, în facultate și că ne-ai fost un punct de sprijin de care eu cel puțin știu că am avut nevoie. Mersi și eu, băieți! Și vă doresc mult succes cu podcastul și mult succes în toate proiectele pe care o să le mai desfășurați în continuare. Dacă e ceva, sunt alături de voi. Pupici!